Ca tare, eu nu sunt fricoasă. Dacă mai am pus în gând ceva, nu mai contează greutățile. Un stereotip ar fi, dacă începem o activitate rurală, pentru ce faceți voi chestia asta? Cine ia să vină? Este nevoie de investiții foarte mari la început. Avem nevoie de utilaje care costă foarte mult. Dacă nu dăm bani destui pe ele, de obicei nu sunt fiabile, nu funcționează cum trebuie. Ce aș sfătui antreprenorilor începători să proiecteze foarte bine totul. Dacă știi să-ți asiguri riscurile, poți merge în față. Atâtea efort am fost nevoie să fac, ca să mă adaptez. Nu a fost ușor. Chiar abia 3-4 luni acum mă sunt mult mai bine și adaptat. Nu toți își pot permite să plece departe, mai ales că acum tendința ca moldovenii să rămână aici acasă la noi, să viziteze locurile noastre, că sunt multe locuri frumoase care se merită de vizitat. Cărărușă, cărărușă, du-mă drept până la ușă, du-mă drept până la ușă. Mă numesc Telefca Aliona, sunt din satul Selemet, raionul Cimișlia. Activez deja pe durata de un an de zile în cadrul grupului de acțiune locală Stejarul Dacilor, cu sediul în satul Selemet. Eu sunt Mădălina, vin din Selemet, o localitate pitorească din raionul Cimișlia. Noi cu familia avem o afacere în domeniul turismului, o agropensiune, care se numește La Mădălina și denumirea însăși vine că este cumva dedicată de către familia mea mie. Am inițiat-o în 2020 și în 2021 deja ne-am deschis pentru toți turiștii noștri. Mă numesc Diana Săftiuc. Sunt de bașne din orașul Gludeni. Acum recent, 5 luni, am inițiat o afacere. Afacerea este un salon de frumusețe. Mă numesc Parfeni Gheorghe, sunt din localitatea Cârpești, raionul Cantemir. Am o activitate din domeniul energiei și anume producerea de brichete din resturi vegetale. Mă numesc Olga Cogălnicianu, născută în partea de nord a Moldovei, în Cubani, raionul Glodeni. Este un sat pitoresc din lunga Prutului și am o afacere în domeniul agroturismului, care a început să o dezvăluim mai pe larg, începând cu anul 22, după pandemie. Eu sunt Martin De. Eu sunt manager în Gal Colinele Tigheciului, raionul Cantemir, și am fost până în august 2024 animator local în cadrul unui proiect pilot. În 2019, mama fiind consilier local, a luat parte la o sesiune informativă în cadrul unui proiect în care era localitatea noastră. A venit acasă foarte entuziasmată de cele auzite și stând la masă seara cu fratele și mama mi adresează întrebarea: ce vrei să faci după gimnaziu? Că eu eram clasa 8-a. Eu încă nu știam anume dacă urmează să merg la liceu sau totuși mă decis să plec la colegiu. Ea voia să știe dacă să se avânte în această aventură sau să îmi cumpere într-un fel un apartament în Chișinău pentru studiile de la colegiu. Până la urmă s-a ajuns la decizia că îmi cumpără o casă la noi localitate, până ce, fraza asta la moldoveni, până ce îți faci viața, noi o folosim ca agropensiune, o reparăm, adăugăm toate facilitățile necesare pentru turiști și apoi deja după ce te căsătorești și îți faci viața, casa va fi a ta. Până la urmă lucrurile nu au stat deloc așa cum își imagina mama în perioada aia. Astăzi avem o agropensiune în plină splendoare și nu va mai fi deloc casa mea, rămâne a fi o agropensiune cu foarte multe facilități și servicii care le dezvoltăm continuu pentru turiștii noștri, dar s-a născut ca o dorință de-a mamei și a fratelui de a mă păstra cumva mai mult lângă ei și de a mă ajuta sau mă ghida sau a contribui cumva la crearea viitorului meu. Afacerea a început dintr-o nevoie financiară, cred că, în discuții cu familia și avansând în acest proces, cumva a început să devină o pasiune. În ce an ai început afacerea? În 2021. Dar de ce anume domeniul energiei? Pentru că energia va fi tot timpul valoroasă, în diferite forme, dar va fi valoroasă. Și pentru că implică o parte tehnică care îmi satisface mie anumite plăceri. Este vorba despre această linie de fabricație, care de fapt este un ansamblu de utilaje tehnice
este plină de mecanisme și aceste mecanisme sunt mie foarte interesante să le descoper și să le construiesc. Eu inițial nu cunoșteam despre că există la noi în Republica Moldova grupuri de acțiune locală, dar prin discuții cu primarul din localitatea noastră, deja dumneavoastră a avut acces și discută deja cu mai mulți primari din alte localități unde s-au înregistrat deja așa galuri și cumva a venit inițiativa din partea dumneavoastră să încercăm și noi să deschidem, să construim aici la noi în raionul Cimișlea un grup de acțiune locală. Ce este galul și de ce trebuie să cunoaștem despre galuri? GAL este o asociație care unește 3 sectoare, deci sectorul civic, public și antreprenorial, într-un scop comun pentru dezvoltare economică, socială, culturală în cadrul membrilor. De exemplu, în cadrul grupului de acțiune locală Steaja Rudacilor sunt 14 localități, 11 unități administrativ-teritoriale și per total avem 29 de membri. Am activat mulți ani în administrația publică, sunt funcționar public, am fost, adică am decis să-mi schimb normal alt gen de activitate, situația impusă, pentru că, mă rog, așa e sistema și bugetară. Acum sunt diferite reforme, sunt diferite schimbări. În colectiv deja am simțit așa un fel de presiune și am zis că nu, eu voi pleca și mă dezvolt în altă direcție. Am ținut în secret atâta timp cât am putut, dar mă rog, nu este posibil. Și atunci s-a început din partea colectivului așa ca o presiune, așa, într-un fel dorința de a pleca mai rapid de la lucru. Și asta și-am făcut. Nu regret, pentru că foarte mult înseamnă anturajul și de-aia eu, în colectivul care l-am, țin o atmosferă atât prietenoasă, caldă și asta vreau să mențin tot timpul, pentru că foarte mult înseamnă colectivul și anturajul. A fost o chestie de suflet care tot timpul m-a măcinat că aș vrea să deschid o afacere de genul ăsta, fiindcă eu foarte mult am călătorit, am văzut foarte multe afaceri de genul ăsta și în România, și în Bulgaria, și în Polonia, pe unde am călătorit eu. Asta a fost imboldul care am zis că anii trec, noi la fel, și trebuie să facem ceva frumos, ceva să lăsăm urmașilor noștri, să lăsăm o aprete pentru satul de baștină și în felul ăsta ne-am pornit cu ideea de a face agropensiunea turistică, care i-am dat un nume foarte fain, Popas Regal, că mulți m-au întrebat de ce Popas Regal. Păi am zis că oamenii care vin la noi în pensiune se bucure de serviciile regești. Deci cum un rege este tratat, așa trebuie să fie tratați toți turiștii, toți oaspeții care ne calcă pragul. Cum am ajuns în Moldova? Deci în 2014 eram student în Franța, eu sunt de origine franceză și am avut oportunitatea să particip la programul Erasmus, unde studenții pot să se duci în timpul un an de zile să studiezi într-o altă țară. Și am ales România, orașul Constanța, pentru că era pentru mine cel mai necunoscut. Am întâlnit la curs de salsa, partea romantică a poveste, Alina Perju, ne-am înțeles foarte bine, doar că eu nu vorbeam limba română și ea nu vorbea limba franceză, doar că a învățat 9 ani de zile la școală. Și noi, încetișor, așa, cu curiozitate, interes și dorință, ea a învățat din nou limba franceză, i-a revenit ușor și eu am fost nevoie să învăț limba română pentru că era singur cale ca să putem să ne înțelegem și să facem cunoștință. După asta, Alina a avut o oportunitate profesională de a crea un grup de acțiune locală. Grupul de acțiune locală Colinele Ticheciului ea l-a creat. Eu nimic nu mă reține în Franța special, am fost crescut cu pofta asta de străinătate, cu ideea asta de că aș putea să trăiesc la străinătate, nu era ceva ciudat, părinții mei nu era deloc împotrivă și i-am spus, băi, Alina, tu ai o oportunitate extrem de bună, chiar fix în domeniul tău de interes,
de competențe după studiile tale. Ea era super motivat. Eu, fac gluma asta, ca mult moldoven, m-am dus înapoi în Franța să lucrez, să fac bani, cum să spun, măcar să avem niște bani, să putem începe să venim să trăim în Moldova. După un an, eu am venit în Moldova și noi ne-am stabilit, deci 2020. Acum suntem full-time în Moldova amândoi, în sat Cociulia. Legat de afacere și de mine cu afacere, eu nu sunt un om de afacere. Eu am acceptat asta. Am avut 100 de idei cu socrul meu, până când alături de mine mulți spune: Martin, gândește bine ce înseamnă să fii antreprenor. Nu, în general, ei sunt antreprenori și susțin tare mult antreprenoriat, dar ei, după cum mă văd mine, după caracterul meu, nevoile mele, se gânde: băi, tu ești sigur că vrei să fii antreprenor? Și la un moment dat am acceptat ideea asta că nu este pentru că eu trăiesc într-un mediu de antreprenor că trebuie să fiu antreprenor. Gata, eu sunt mai mult un creativ și cred că ce am găsit acum, la momentul ăsta, echilibrul ăsta între o muncă creativ și în relațiile umane, sociale, spunem așa, cu galul, și activitatea asta agricolă, care tot eu simt că am nevoie de asta pentru că are foarte mult sens pentru mine la nivel filozofic. Să am și mâinile în pământ, spunem așa, și să produc ceva, să ajut pământ să produc ceva. Echilibrul ăsta care l-am găsit este tare mulțumit în ziua de azi. Și nu vreau nici mai mult, nici altceva. Vreau să merg mai adânc în aceste două activități în care sunt acum. Animator local seamănă o persoană care are pentru mine, deci am păstrat două misiuni principale. Prima este de a face cunoștințe la nivel adânc cu teritoriul în care el îl activează. Înseamnă să descoperi toate potențialele la nivel de oameni, dar la nivel de resursele a galului, a teritoriului. Deci ideea este noi să găsim niște lideri de opinii sau, spunem, persoane de influență în fiecare localitate care pot să ne povești despre niște persoane din localitățile lor care ar avea un potențial să dezvolte o afacere, să întreprindă un proiect social, civic. Și noi putem să luăm contact cu persoana aceasta și să-i propunem, dacă vedem un interes, să propunem toate oportunitățile de cofinanțare care noi le oferim prin diferite proiecte. Ce ține de punctele cele mai atractive ale agropensiunii, avem un muzeu cu mult artezanat tradițional, dar foarte mult artezanat. Oamenii ar trebui să vină la noi doar să vadă colecția noastră de covoare și avem acolo și un prosop de 18 metri lungime. Nu sunt sigură că e cel mai lung prosop din țară, dar la sigur din toată zona de sud, al nostru e cel mai lung. Și pe lângă muzeu mai avem și un beci în casă, de la rotund, cum era pe vremuri, cu multe conserve de-astea care le găseai înainte într-o casă de gospodari moldoveni și acolo păstrăm și comercializăm produsele mărcii La Mădălina. Avem dulceață, compot, mărături, vin de casă. Toate acestea le facem noi. Pentru că suntem o agropensiune, creștem și căpșuni, și coacăză pe teritoriu, și castraveți, și roșii și apoi le conservăm. Vinul este făcut de casă de către fratele meu. Fratele meu iubește calitatea și el mai întâi face pentru el și apoi facem pentru alții. Deci toți turiștii care vin la noi îl apreciază la maxim. Mai avem 23 de biciclete puse la dispoziția turiștilor noștri care pot să le iei și să ducă să se plimbe prin localitate, să exploreze împrejurimile și uneori putem să le facem și noi tururi ghidate către muzeul localității noastre, către diferite puncte de atracție de la noi din localitate. În ziua de azi văd galul ca un instrument care are două beneficii foarte mari pentru mici antreprenori care vor să încep ceva. Primul lucru este un instrument destul de democratic la nivel de funcționare. Înseamnă că oameni din teritoriu îl gestionează, spunem așa, afară de echipa executivă. Și în Moldova, galuri, datorită niște organizații care le-au ajutat, ei sunt foarte democratici. Ei respectă, sunt foarte transparent,
respecte regulile și chiar când nu le respecte, ei pierd finanțare și chiar se termină povestea de gală. Deci în Moldova așa e un plus foarte mare în care oamenii pot să ai încredere, pentru că ei cunosc cine care sunt la conducere, care sunt la gestionare, la verificare în asociație. Una e asta. A doilea, plusul este că pentru un antreprenor mici, el nu poate să investești milion de la început. El poate să investești încetișor niște proiecte mici care cer sume destul de mici, spunem așa. Și galul, el vine aici cu niște ajutori care sunt foarte accesibile, care sunt accesibili din punct de vedere administrativ, aș spune. Deci, mergem cu vizitele în teritoriu, aducem informații, noi avem disponibilitate financiară pentru atâtea proiecte, pe așa domenii, discutăm cu primarii, invităm societatea civilă, oamenii simpli că am avut oportunitate să finanțăm și doritorii de a-și lansa o afacere. Deci, noi le explicăm care este tot procesul de lucru, ce este necesar din partea lor, cum arată cererea, cum trebuie completată această cerere, care sunt etapele următoare, dacă a fost selectată cererea, cum deja merge procesul de implementare. Adică noi le explicăm totalmente întreg procesul. Provocări sunt multe, așa este, nu este ușor. E foarte greu de monitorizat, de ținut tot sub control, de gestionat, inclusiv cu oamenii este greu de lucrat, pentru că oamenii au caractere, au ambiții și undeva trebuie să le poți combina pe toate și să faci față la toate provocările. Sincer, și eu învăț pe parcurs multe lucruri și îmi place că învăț ceva nou tot timpul. Nu mi-e frică. Ce ar fi, merg în față, merg înainte. Unde greșesc, fac lecții și mă perfecționez. Ideea nu este inovatoare. Brichete se fac de foarte mult timp în diferite forme și din diferite materiale. Doar că noi avem acces la o resursă foarte importantă, resturile vegetale, care de multe ori sunt ignorate. În cel mai bun caz sunt ignorate, de alte ori sunt incendiate sau cumva oamenii încearcă să facă curățenie, să elibereze spațiile și noi, având acces la această energie, la acest material, încercăm să-l prelucrăm și să-i dăm o valoare. Deci putem face o comparație cu lemnul, pentru că fac parte din aceeași categorie cumva, adică lemnul și bricheții pot fi arse la aceleași tipuri de cazane sau sobe. Și în comparație cu lemnul, avantajul bricheților este că este mai ieftin, generează o cantitate mai mare de căldură. Împiedicăm în primul rând defrișările, dăm ocazia lemnului să fie folosit mai mult în fabricarea mobilei sau alte zone mai importante decât arderea lemnului. Alt avantaj ar fi ușurința cu care, de exemplu, un consumator casnic ar arde bricheții mai ușor decât lemnele, pentru că nu mai trebuie tăiate, nu mai trebuie manipulate atât de mult. Ei vin împachetate în saci și este foarte curat și comod. O perioadă de timp am locuit în Brașov și, după cum știți, zona Brașovului este înconjurată de agropensiuni, care și mai de care mai frumoase, și acolo a fost și inspirația mea, cred că mai mult. De acolo se trage. Și am convenit să o facem și noi așa în stilul ăsta rustic. De-aia am început-o cu importul de lemn pentru căsuță, care a fost din zona Sucevei. Este căsuța făcută, care acum noi o dăm în chirie, primim oaspeții, o căsuță din Bușteni, care a fost prelucrat manual, montat acolo în zonă, numerotat, orice copac din căsuța asta, dezmontat, importat la noi în Moldova și montat la noi. Și am făcut-o la început pentru sufletul nostru a fost. Dar după aia am zis că vremea trece și e păcat că venim mai rar noi, nu veneam așa des la casa părintească și pe urmă am convenit că ar fi bine la bătrânețe să ne oprim și noi aici, să creștem nepoții și să facem ca satul Cubani să aibă și el o bijuterie din asta,
vara când așa abia răsare soarele, ce ciripit de păsări avem, ce seara când e liniște totală să aud, avem stâncă și după stânca aia este stâna de oi. Numai talanca de la gâtul oiților ălea se aude. Este ceva de nedescris. Și mulți mi-au zis că, doamna Olga, când dormim aici la dumneavoastră, parcă am vrea să dormim și să dormim. Aerul ăsta îmbătător, liniștea, bine, și lemnul este un material care răsuflă și dă posibilitatea ca turistul să aibă o odihnă relaxantă. Moldova, pentru ochii străini, francez, dar nu reprezent toate francezi, dar spunem, eu cred că este foarte des când acum mi este greu să spun despre asta, că eu nu mă simt străin aici. Da, mă sunt, nu știu, jumate, dar sunt că nu mai ved exotismul ăsta, eu fac parte din viața. Acum când eu sunt foarte atent când invit rudele mele, prietenii mei aici, cum reacționează. Și aici pot să vorbesc că pentru ei e drept că primele lucruri care le văd de ei este niște, în mediul rural principal, aș spune. Pentru ei este ca la bunicii lor. Așa e reacția lor. Stilul de viață, modul de viață este cum era când ei era copii mici la bunicii lor la sat. Ei, în general, persoanele vin aici care sunt foarte entuziasmate, foarte mult de cum primește moldovene străinilor. Sunt foarte entuziasmat de calitatea primire din partea oamenilor de la sat. Legat de oraș, e ceva foarte nou pentru ei, pentru că este un arhitectură, un urbanism care nu se cunoaște la noi în Franța, e drept. Aceste, aș spune, post-urbanism și arhitectură post-comuniști. Pentru ei e ceva care au auzit, ceva care au văzut în mai multe documentar, dar care îl văd real este ceva foarte unic pentru ei, ceva nou care le interesează, da. Ca să fac o tangență dintre cum am crescut eu și afacerea noastră de familie și visurile mele pe viitor de a rămâne acasă, eu de mică am fost implicat activ în activitățile extrașcolare. Am fost elev în cadrul școlii muzicale din localitate, la dansuri populare, la dezbateri, la teatru și am făcut parte din Consiliul Elevilor din cadrul școlii și cumva chestia asta cu multe activități extrașcolare, școala de muzică, Consiliul, Asociația de Juniori și afacerile noastre de familie au trezit în mine un patriotism aparte față de localitatea noastră. Nu doar de țară, că eu Moldova o iubesc și cu bune și rele e țara noastră și am să o admir mereu. Chiar dacă am să o judec, am să o judec pentru mine, de ceea ce nu e. Dar o admir cu tot, pentru că e țara mea. Dar am o dragoste aparte pentru localitatea noastră. Pentru că se le mete ceva ce nu se poate descrie prin cuvinte. Acolo e un acasă unde trebuie să vii și să trăiești toată chestia asta ca să înțelegi ce înseamnă de fapt Selemet. Care au fost fricile dumneavoastră când v-ați gândit că vreți să deschideți o afacere în mediul rural? Ca tare, eu nu sunt fricoasă, eu sunt prea nebună. Eu merg înainte, dacă mi-a plăcut ceva și dacă m-am pus în gând ceva, acum nu mai contează greutățile care evident că le întâlnim, evident că nu numai eu le întâlnesc, toată lumea are greutăți în ziua de astăzi. Dar o să vă povestesc un caz ca să înțelegeți de ce sunt eu așa de încăpățânată. Am învățat la școala primară în sat până în clasa 6-a. În clasa 5-a sau a 6-a, nu mai țin minte precis, dar învățătoarea de limba moldovenească ne-a dat să scriem o compunere. Ce ați vrea voi să deveniți în viitor? Cum? Ceva de genul ăsta a fost. Vă dați seama, au trecut atâția ani. Dar asta nu o uit niciodată, până nu mor. Și am scris compunerea aia atât de faină. Era prin 76, dacă se mergeau Jocurile Olimpice la Montreal, cred că. Și erau rosoaicele astea, gimnastele Ludmila Turișev,
care era un idol pentru mine, atât de mult îmi plăcea și atât de mult m-a acaparat chestia asta de sport, că am zis că și eu o să fiu maestru în sport. Și ca să vedeți, am primit nota 4 după sistemul de până la 5. Și Dumnezeu mi-a zis că tu ai deschis ceva care e imposibil pentru tine. Și am zis că nu, să vedeți că eu o să fiu și eu maestru în sport. Și m-am întors și am plecat. Am venit acasă, am plâns, maica mi-a zis că nu mai plânge, că eu știu că tu ai să devii de 10 ori să fii maestru în sport, nu mai taci din gură. Din clasa 6 mi-am făcut studiile la școala cu profil sportiv, unde am fost selectată și am susținut examenele de admitere, participând în concursurile astea raionale, zonale, eram puternic la aruncarea mingii. Și am fost selectată de un antrenor de la aruncări, care mi-a zis că, uite, vezi, asta este suliță și tu o să dai cu sulița. Eu idee nu avem ce e asta suliță. Am văzut ce-o bățul ăla, zic, mă descurcam cumva. Și încetul cu încetul am început să îndrăgesc această probă. După aia am terminat școala cu profil sportiv, am dat la facultate și am continuat să fac sport, fiindcă asta a fost un vis care tot timpul visam să ajung și campioană olimpică, dar n-a fost să fie, am fost mai ghinionist, să zicem așa. Deci acum continui să fac sport, sunt președinta echipei Master se numește, deoarece în aceste concursuri participă sportivii care au practicat înainte sportul de performanță. Deci în acest concurs femeile au voie de la 35 de ani în sus să participe și bărbații de la 40. Când am plecat de acasă, dacă vreți să mă credeți, eram foarte rușinoasă, dar pe parcurs a trebuit să mă apăr eu singură de toate. Știți cum că ariciul ăla care își scoate acele și este tot timpul gata de orice. Și cu încetul, concursurile care le aveam, de exemplu, tot m-au călit foarte mult. Vă dați seama, nu tot timpul eram pe primul loc sau câștigam, eram bucuroasă, pierdeam, era nevoie mare, dar asta era un pas spre a merge mai departe, fix și așa în afaceri. Comunitatea din jur a fost curioasă și în continuare este curioasă. Mulți m-au susținut. Am văzut o bună intenție din partea, mai ales din partea oamenilor care au afaceri la rândul lor. Mulți mă susțin și acum prin chiar și o susținere verbală, dar și mulți procură brichete de la noi și asta tot este o susținere. Primii ani au început mai greu, adică anul trecut și anul ăsta am trecut așa prin mai multe dificultăți tehnice și din cauza că n-am cunoscut domeniul foarte bine, am mai făcut și greșeli și am produs cam puțin anii ăștia. Anul ăsta am reușit să producem peste 150 de tone, dar de fapt targetul ar fi în jur de 400 de tone în primii ani, ca după aia să ne mărim producția. Da, este nevoie de investiții foarte mari la început. Dacă unii oameni reușesc să scoată profituri fără investiții așa de mari, la noi e mai complicat. Avem nevoie de utilaje care costă foarte mult. Dacă nu dăm bani destui pe ele, de obicei nu sunt fiabile, nu funcționează cum trebuie și activitatea nu mai merge așa cum trebuie. Pe hârtie, cumva, în mod normal, în vreo 3-4 ani ar trebui să-ți scoți investiția. În realitate, investiția a fost mult mai mare decât pe hârtie și este nevoie de mai mulți ani. În timp de 5 ani este nevoie să investești și după aia să mai culegi câte ceva. Cum a fost financiar cu salonul? Care au fost provocările financiare la început? Care mai sunt acum? Da, din păcate, la noi Moldova, din punct de vedere financiar, este tot timpul o problemă. Ceea ce ține de businessul mic, mijlociu. Din păcate, nu avem susținere din partea statului, deci din partea instituțiilor financiar-bancare. Adică pentru start-up-uri nu prea este susținere. Deja trebuie să ai activitatea bine pusă pe roate, ca cât de cât să pot apela la o susținere financiară. Și aici mi-a fost greu, dar mi-a venit în sprijin familia, părinții, fratele și iată ei m-au ajutat să fac față
apelând, și la credite și vom reuși, știu că da, acum puțin e dificil, dar după prognozele mele, pentru că eu sunt de studii economist, bănci și burse de valori, am un calcul care merg strict pe el și acum sunt foarte bine limitată în anumite cheltuieli și asta o fac bine. Tot timpul am fost foarte calculată și chibzuită și facem față. Adică acum e puțin dificil, dar o să trecem, știu sigur. Ce ține de domeniul financiar legat de agropensiune, practic undeva 80-90% sunt investițiile noastre care vin din economii proprii. Asta unul la mână și doi, agropensiunea este o subdiviziune a afacerii noastre de catering. Adică noi pe lângă agropensiune mai avem și o afacere de catering. Și deja venitul din catering, economiile noastre proprii, împrumuturi și vin granturi din mai multe părți. PNUD, USAID, acum recent s-a format și grupul de acțiune locală Stejarul Dacilor, prin intermediul cărora am fost beneficiare a 2 granturi și încă suntem, că încă terminăm de implementat proiectele. Mi se pare că au fost doar 2 proiecte scrise pentru a fi beneficiari de granturi pe agropensiune până acum, care nu au fost câștigate. Restul care s-au putut de câștigat, le-am câștigat. Este foarte binevenită finanțarea asta din fondurile europene, nu numai pentru Moldova, pentru România la fel, pentru Polonia, pentru toți. Vă dați seama, investiția este foarte mare, care mi-am făcut niște calcule, am făcut studiul părții de nord, care m-a interesat foarte mult, unde noi trebuia să facem, să amplasăm și clădirea asta 2. Dar socotele de acasă nu coincid cu ele din piață. Fondurile europene joacă un rol foarte important. Deci noi trebuie să fim mai îndrăzneți, să nu ne fie frică, să ne documentăm, să accesăm, să întrebăm și să câștigăm proiecte. Noi am susținut financiar 2 agropensiuni. O agropensiune și-a construit un bece autentic, rustic, cu scopul de a primi mai mulți vizitatori, de a face o masă, adică ideea foarte interesantă, deosebită, am fost și cu monitorizarea, rezultatul e wow, e frumos. La fel, o agropensiune din satul Zloți, care tot activează de ceva timp, i-au mai aplicat și la alte proiecte, inclusiv și la noi, sunt mai îndrăzniți, știu care sunt posibilitățile și au aplicat și au fost tot susținuți. Deja, deci, la Zloți cumva am susținut dotarea bucătăriei pentru a putea prepara bucate și cu aparate de aer condiționat, mai multe. De GAL am aflat de la un prieten, discutam într-o seară și el mi-a spus, uite, este o finanțare de la GAL. Am căutat, m-am interesat. Am avut o surpriză plăcută că am primit foarte multe informații și a fost foarte faină interacțiunea cu membrii GAL. Am avut experiențe că răspundeau la orice oră, la orice informație și asta mi s-a părut foarte interesant. Și acum suntem la al 3-lea proiect cu GAL. Prima dată am procurat un generator pentru a alimenta linia de fabricație. La al 2-lea proiect am reușit să procurăm un tocător de paie. Și la al 3-lea, care este încă în proces, achiziționăm un tocător pentru lemn din vii și livezi. Dar dacă vorbim despre afacerile rurale, ați observat odată cu înființarea GAL-ului, nu știu, o creștere a inițiativei a locuitorilor de a-și deschide afaceri sau de a le dezvolta afacerile rurale? Sunt antreprenori care deja activează de mulți ani și au mai accesat alte fonduri, dar sunt care nu îndrăznesc, consideră că nu au capacitățile necesare pentru a aplica sau frica asta și e un pic mai greu, că în cazul dat noi încercăm chiar să le explicăm, încercăm să le oferim și suport dacă este cazul cu informații ce ține de aplicare, ce documentație, să-i redirecționăm pentru actele necesare în caz că nu le au. Încă există bariera, frica asta să îndrăznesc,
că nu știu dacă să reușesc și mai ales că oricum finanțatorul până la urmă are și el condițiile sale. Deci pentru sectorul antreprenorial noi finanțăm 60% din proiect și 40% este contribuția proprie. Deci pentru sectorul civic noi finanțăm 85% din valoarea proiectului și 15% deja aplicantul, beneficiarul. Iar pentru primării, APL-uri 20% ei contribuie și 80% noi. Despre afacere, eu nu vin din mediul, domeniul afaceri și business din Franța deloc, vin, cum am spus, din educație și psihologie, dar în Moldova am descoperit lumea asta pentru că familia, soția mea, ei sunt agricultori. Chiar socrul meu este agricultor, el este producător de poamă de masă sub formă de pergola, deci este un mod intensiv de a produce poamă de masă, special pentru exportul, în principal. Export în Europa de vest. Eu acolo am descoperit, spunem, mai mult ce înseamnă o afacere mică, de familie, pentru că noi suntem toți trei investit la nivel fizic și la nivel financiar în acest business, să spunem, afacere. Eu pot să spun că abia acum începem să avem niște beneficii după 7 ani de investiții și de lucru. Eu, parerea mea, trebuie să ai un caracter specific, foarte încrezător, în viitor, în ce faci în viața, pentru a crea, dezvolta un mic business în mediul rural, chiar în Moldova. De ce eu observ, de exemplu, este o lipsă total de siguranță la nivel de vânzare pentru producător și e foarte riscant, sincer. Încăpățânarea asta mi-a dat puteri ca să nu prea observ greutățile care sunt prin jur. Sunt convinsă că oricum o să reușim. Și mai este o chestie că eu am învățat și chestia asta, că dacă faci ceva și ai intenție ca acel ceva, această afacere, acest business să fie mai mult pentru oameni, atunci este imposibil să nu-ți reușească. În cazul când faci o afacere numai pentru bani, da, poate să-ți reușească, dar nu în așa măsură mare când faci o afacere din suflet pentru oameni. Ne stăruim să ne orientăm și noi după prețurile din jur, deci nu poți să concurezi cu un hotel din Chișinău și să bag eu prețurile la noi în pensiune, așa, vă dați seama, este imposibil. Strictul să-l acoperim să nu fim pe minus, să fim pe zero. Și cu timpul sunt convinsă că dacă intenționăm ca ofertele care le dăm noi să fie mai mult pentru oameni, succesul este inevitabil. Mi se pare că eram prin clasa 9, nu mai țin minte, când ai mei deja vorbeau în serios de faptul că gestiunea afacerii noastre de catering cu timpul va ajunge în mâinile mele și fratele meu și sora mea mă vor ajuta și va fi o afacere gestionată de toată familia. Și cumva cu susținerea și imboltul ăsta din partea lor mei că iată pe viitor eu am să am responsabilități foarte serioase asupra mea, fiind în perioada adolescentină, 14-15 ani, atunci mine a apărut ideea că eu sunt responsabilă de viitorul afacerii noastre, de viitorul familiei noastre și chiar dacă sunt cea mai mică dintre toți frații, de mine depinde mult în viitor. Și ca toate aceste lucruri să se realizeze frumos, eu trebuie să fiu acasă lângă ai mei. Eu în ziua de azi, eu nu mă văd să plec din Moldova. Noi am investit în Moldova, atât efort am fost nevoie să fac ca să mă adaptez. Nu a fost ușor, chiar abia 3-4 luni acum mă sunt mult mai bine și adaptat, dar a fost greu să mă adaptez, să accept foarte multe lucruri. Poți să-mi spui despre câteva? A fost greu să accept că realitatea este diferită, că eu nu voi găsi în Moldova ce este în Franța. La nivel cultural, spunem simplu, la nivel de moduri de a gândi, la nivel de sensibilitate pentru relații cu oameni, pentru relații cu natură, pentru modul de a gândi societate. Care este cel mai popular serviciu la dumneavoastră în salon? Cel mai popular este normal frezele și
doamnele cu manicură, pedicură. Nu vă temeți de concurenți? Da, concurenții există tot timpul, dar cei care pun accent pe calitate și pe un nivel mai bun de deservire apelează la noi, sunt mulțumiți, au așteptări și, în ultimul rând, mult contează și locația, ambianța, anturajul. Cei care pun accent pe calitate vin la noi. Punem accent nu pe numărul de clienți, dar pe calitate. Pentru că orice client mulțumit, satisfăcut, îți va aduce alții 10-20. În zonele de unde ne colectăm materia primă sunt mai ușor de găsit în mediul rural. Forța de muncă specifică o găsim tot în mediul rural. Un dezavantaj foarte mare este că avem nevoie de mobilitate, avem nevoie de acces la mai multe servicii, poate la magazine de specialitate, care le găsim doar în Chișinău. Și distanța asta care o parcurgem, de fapt, e costisitoare și în bani și în timp. Și mai intervin și nevoile personale. Cum este localitatea noastră mai îndepărtată, anumite servicii nu se găsesc nici în raion. Iarăși ar trebui să ne deplasăm foarte mult. Asta tot este un impediment foarte mare. Ce vă motivează? Motorașul cheie al agropensiunii noastre este, în primul rând, mama. Cred că dacă n-ar avea mama atât de multă determinare în ea, lucrurile de mult erau să fie renunțate. Însă și ea este cel mai determinat om din familia noastră, care dacă a început ceva, poate să o ducă până la bun sfârșit, indiferent de câte obstacole apar. Eu sunt mai altfel. Și fratele meu și sora mea mai mare, dacă vedem că nu merge și ne este foarte greu, noi renunțăm. Pentru că nu se primește. Dar mama e altfel și ea tot încearcă să ne învețe abilitățile acestea ei de a nu renunța. Ea la noi este rac de zodie și cred că așa sunt racii. Nu renunță niciodată. Dar chiar dacă pare un om de fier, o doamnă de fier, mai bine zis, oricum are și ea momentele când vrea să le lese total mâinile în jos, să renunțe, pentru că e foarte tare obosit de toate. Și în momentele alea apar așa niște chestii, poate să ne contacteze cineva sau să apară vreo oportunitate pentru agropensiune, să ne implicăm într-un proiect, ceva legat de agropensiune, sau poate să ne contacteze că vine vreo delegație la agropensiune sau niște domni vor să vină să ne viziteze. Se întâmplă așa niște chestii, poate pentru unii sunt mici, că iată vine o delegație oarecare sau totuși ne contactează cineva sau vin din diaspora să ne viziteze agropensiunea și ne spun că suntem de bravo și poate par a fi niște lucruri mici, dar știu că atât pentru mama cât și pentru noi, chestiile acestea și cuvintele acestea contează foarte mult. Și în momentul în care vrei să dai mâinile jos și ți se pare că lucrurile nu mai merg și gata, e timpul de renunțat, astfel de momente arată că tot ce am făcut iarăși nu este absolut în zadar și sunt oameni care ne apreciază și ce am făcut-o bine și de ce să renunțăm la jumătate de drum. Cam așa. Nu toți își pot permite să plece departe, mai ales că acum, dacă, nu știu, ați observat tendința ca moldovenii să rămână aici acasă la noi, să meargă în zona noastră, să viziteze locurile noastre, că sunt multe locuri frumoase și la noi în Moldova care se merită de vizitat și se investesc și am discutat și am avut posibilitatea să contactez cu turiști din afara țării și vizitând, iată, chiar și localitatea noastră, ei cumva au rămas mulțumiți. Vizitând și pensiunea agroturistică, ei au rămas foarte satisfăcuți și n-au avut necesarul să le ofere nu știu ce fel de condiții extraordinare, dar și-au regăsit ceva divers. Ideea că trebuie să găsim nișa noastră personală, dar și să fim entuziasmați de ceea ce noi ne dorim să facem, că atunci doar o să reușești. Dumneavoastră ați menționat că se numește popasul regal pentru că tratați turiștii regește. Ce ar presupune acest tratament regesc? Regește nu înseamnă că trebuie să le pui covoare de aur, tacâmuri de aur sau ceva. Deci atmosfera care o întâmpină la noi în pensiune, sufletul care îl depunem noi la acordarea acestor servicii, foarte mult înseamnă pentru acest om care ne pășește pragul. Haideți că vă povestesc un caz. Vara,
astă vară, primesc un telefon, noi vrem să rezervăm la dumneavoastră, da, nu nicio problemă, suntem 2 persoane, da, vă aștept, pe 2 zile vrem. Nu nicio problemă, aveam liber. Zic, dacă vreți mai mult, nu mai putem, că deja următoarea peste 2 zile erau rezervat de altcineva. Bine, noi venim. Și ce să vedeți, mă trezesc la poartă cu 2 persoane în etate, cred că el, dumnealui, avea 75 de ani, ea undeva 73, pe biciclete. Erau din Elveția, care au venit până în Chișinău cu avionul, au zburat, au luat biciclete în chirie, cred că, și din Chișinău pe biciclete au ajuns la noi la Cubani. Ei fiind din Elveția, comparăm noi Elveția cu Moldova. Sunteți de acord cu mine, cred că. Nu m-am gândit că o să-i încânt atât de tare pe aceste persoane, dar au fost foarte drăguți, foarte atenți și noi la fel cu ei și au colindat satul, au stat de vorbă cu vecinile care mergeau pe stradă și erau încântați. Că am zis că nu prea înțeleg Elveția și în Moldova, că acolo atâta frumusețe în Elveția aia, dar ei au rămas frăpați de simplitatea care este la noi, de aerul care îl avem, de atârnarea noastră față de ei. Ca să vedeți că au plecat, peste 3 zile găsesc un plic pe pragul casei. Zic, bă, n-am mai primit o scrisoare prin poștă, nici nu mai știu de când. Zic, ce-o fi asta? Când deschid plicul ăla, cad 500 de lei din plicul ăla și găsesc pe o bucată de carton și pe o felicitare scris mesaj că au avut o vacanță cam mică, dar cam paradis. Căsuța unde au fost cazați este o căsuță de vis, dar construcția care o facem noi mai departe o să fie și mai wow și vor să facă și ei aportul pentru construcția asta de 500 de lei. Deci, vă dați seama, nu e vorba de bani aici. În cadrul agropensiunii avem o echipă mică, până la 5 persoane, cu care gestionăm ceea ce se întâmplă și cum se organizează lucrurile, dar când este nevoie, și practic mai mereu, de fapt, se implică și toată familia. Eu, pe lângă faptul că sunt administrator în cadrul agropensiunii, dar și mama director, în rând și cu fratele și sora și soțul surorii și toți, dacă trebuie de făcut curat în grădină agricolă, de strâns ceva, de vopsit, pentru că anul acesta a făcut o renovare cosmetică fenomenal de enormă în cadrul agropensiunii, atât pe afară cât și pe înăuntru, și când e nevoie de multe brațe de muncă, se implică toată familia. Și ei mici, dacă sora are 3 copii, și pentru ei mici, dacă tot găsim de lucru, și ei se implică. Adică chiar dacă avem o echipă mică, ne implicăm cu toții și cumva reușim toată gestionarea asta să o ducem la cum trebuie până la bun sfârșit. Cum vreți să arate salonul dumneavoastră în 5 ani? Doresc să dezvolt ceea ce fac, să perfecționez ceea ce fac la un nivel mai înalt și absolut cred că în toate domeniile și pe tot drumul care noi îl decidem să mergem, avem de învățat mereu. Voi învăța, voi dezvolta, vreau să implementez tehnici noi, tehnici moderne. Vreau să introduc și ce mi-a fost și în plan, și asta și voi face, anumite reduceri și zile speciale pentru persoanele social vulnerabile, ca să aibă acces la serviciile date, pentru că, din păcate, avem mulți din ăștia și inclusiv bătrâni, persoane și familii cu bugete mici și pentru copii, anume accentul să fie pe ei. Adică ziua socială, unde vor fi anume de serviciu oamenii aceștia. Ideea a fost din necesitatea aceasta. Adică eu văd mereu necesitatea socială, așa nume din zona noastră, adică am făcut ca un fel de studiu al pieței și cred eu că asta ar fi un beneficiu pentru ei. Adică mă gândesc nu atât și financiar pentru mine, cât și ca să fac un bine pentru acești oameni, să arate și ei bine mereu, pentru că din lipsa de surse financiare, mulți din ei rar vizitează saloanele și am zis că de ce nu? Am hotărât să ne lărgim afacerea, am început construcția
unei clădiri la fel în stil rustic, cu 8 camere de cazare, dintre care o cameră este destinată pentru cei cu dizabilități. Ceea ce este rar în zona noastră de noi, poate mai în centru încoace o fi, dar chestia asta tare m-a impresionat că oamenii ăștia tot au dreptul la ceva frumos, la ceva relaxant, la ceva. Și am zis că da, o să fie mai mari eforturi, o să fie, dar sunt convinsă că o să văd finalul fericit. Cred că un stereotip cu care noi ne întâlnim ar fi cumva faza că, adică dacă începem o activitate rurală în Republica Moldova, care e cea mai puțin explorată țară din Europa, cine a să vină? Dar pentru ce faceți voi chestia asta? Sau că chiar dacă facem asta, renunțăm la jumătate de drum, că nu o să vină nimeni și tot ceea ce facem în zadar. Cumva oamenii încă nu vor să creadă că totuși turismul este destul de întrempat și în Republica Moldova, nu doar în Spania, Italia, Germania, America, Anglia. Sunt sigură că nu suntem unica agropensiune care s-a confruntat cu astfel de stereotipuri din partea comunităților în care s-au deschis agropensiunile, că, ei, dacă ați deschiți, ce o să fac, cine o să vină și ce o să faceți voi acolo, că mult o să mai țineți. Asta e problema oamenilor care nu cred încă că lucrurile aduc schimbare și care de asemenea nu au călătorit și nu au văzut lumea poate și au stat doar în colțușorul lor. Nu prea înțeleg ce înseamnă totuși turismul și ce înseamnă afaceri rurale și ce înseamnă potențial și care știu să privească doar farfuria lor și să uită la farfuria celorlalți ca ceva că nu, farfuria mea e mai bună, știți? Adică stau bine acolo unde stau, sunt în zona mea de confort, nu vreau schimbare, mi-e bine în zona mea de confort și ceilalți care o fac pe degeaba și n-are sens ceea ce fac ei. Hai să spunem că eu nu cunosc lumea businesselor din Franța, dar ce am descoperit în Moldova este o lipsire foarte mare de încredere în celălalt. Eu văd că prin diferite proiecte care facem cu Galul sau care când eu vorbesc cu oameni, lor le teamă foarte mult de a colabora între ei, pentru că ei nu au încredere în celălalt. Ei cred că vor fi amăgit, la un moment dat vor fi furat, exploatat, ideile lor vor fi folosite și ei vor pierde inovații care le-au creat. Așa e o credință. Care credeți că sunt lucrurile care pot fi îmbunătățite în cadrul Galului din care faceți parte? Când aplică la noi, cumva chiar și când mergem cu vizitele în teritoriu, mulți își imaginează că, uite, eu vin la voi, am scris cererea și voi o să mă finanțați, da? Și fără prea multă muncă, nu înțeleg că este un concurs, este selecția, nu e atât de simplu. Și adică dacă îmi dați bani, eu merg, dar dacă nu. Momentul ăsta încă nu s-a înțeles, pentru că nu este așa, adică este foarte riguros tot procesul. Noi suntem foarte selectivi, pentru că și la rândul nostru noi toți suntem evaluați și controlați, să vedem cât de corect are loc tot procesul intern. Și iată, noi încercăm să le explicăm, să aducem, să conștientizeze comunitatea noastră care este ideea noastră și scopul cum poți să aplici și cum poți câștigi o finanțare. Nu e pur și simplu că mai cu mătru și de la, știți că mai sunt așa idei că suntem rude și e foarte greu un pic să te lupți cu momentele astea. Noi suntem undeva mai rigizi și cineva se supără, că am avut cazuri diverse. Cumva n-a fost mulțumit, am avut și o contestație. Dar iarăși noi avem niște proceduri interne bine definite, clare, pentru diferite situații. Noi în cadrul ședințelor noastre, în cadrul vizitelor, facem legăturile mai strânse. Și omul când te vede la față, că una e când te uiți pe internet și vezi că acolo s-au lansat, s-au pus, s-au aplicat, dar când tu deschizi direct, el se uită la tine și vorbește, îți dă o întrebare, vede că ești receptiv și îi dai informația așa pe înțelesul dumnealui, se liniștesc și capătă mai multă încredere, că reușim, mai ales că noi chiar încercăm să-i sprijinim cât de mult putem pe toate domeniile. La noi în localitate oamenii mai mult activează în domeniul agricol, cam ăsta e specificul. Și mai sunt niște antreprenori, cum ar fi magazine sau stupine de albine. Observi că o tendință de a crește numărul antreprenorilor sau de a scădea în ultimii ani? Este o tendință de creștere. Mai ales tinerii sunt foarte entuziasmați să încerce afaceri noi și să-și crească nivelul de trai cumva printr-o activitate economică. Legat de
rezistență psihologică a antreprenorilor din mediul rural este unul care sunt foarte multe feluri de antreprenori. Cele care sunt tineri sunt cu entuziasmul de a crea ceva nou, care ei nu au putut să o dezvolte la străinătate pentru că era mai greu, competitivitate mult mai mare. Deci ei vin aici, eu cred, să probez niște idei care poate au luat o leg de la străinătate să le începe aici. În general, ei sunt foarte optimiști, învață să fie realiști, dar nu pierd optimismul ăsta. Au alte valori la nivel de încredere, de exemplu, sau nu simt din partea lor nevoie de a ascunde toate secretele lor. Ei le împărtășesc, sunt foarte deschis la colaborare, chestia asta. Eu cred că ei au încă focul ăsta de tineri care le ajută. Mare parte a antreprenorilor din teritoriul Galului, Colinei Tughereciului au 40 de ani în sus, aș spune. Pentru că se îmbătrânește populației, o realitate. Ei care le țin este că vor să trăiesc la Moldova. Așa eu aud. Au deja o parte deja au un fel de bază economic sau un business care a lucrat foarte bine sau care mai lucrează și vor să-i dau un suflet nou. Și vor să încercă o nouă experiență sau să îmbunătățește la nivel de modernizare a business-urilor. Pentru că vor să rămână în Moldova. Ei nu se văd să trăiește în altă țară. Vor să rămână în comunitatea lor. Ce ar sfătui antreprenorilor începători este să proiecteze foarte bine totul din start și asigurarea riscurilor. Dacă știi să-ți asiguri riscurile, atunci poți merge în față. Pentru că, ca și în orice luptă, nu există doar câștigători. Dacă nu ești gata să pierzi și să te ridici, atunci vei pierde din start. Dacă cineva ar începe să facă activitatea care o fac eu, i-aș povesti toate impedimentele prin care am trecut eu. Ne poți spune despre câteva dintre ele? De exemplu, primul an am colectat un fel de material care nu putea fi procesat, despre care n-am știut. Și am investit foarte mulți bani în colectarea materialului, în depozitarea acestuia, ca atunci când am început să procesez, am să înțeleg că nu e posibil să procesez material Și asta a fost o greșeală mea, pentru că trebuia să mă informez mai mult când m-am apucat. Altă problemă a fost procurarea unui utilaj la mâna a doua, care de fapt s-a dovedit a fi mai costisitor decât să cumpăr un utilaj nou, pentru că am avut nevoie să facem foarte multe reparații, au fost foarte costisitoare și asta ne-a făcut să pierdem timp în care noi puteam să producem niște bani, să plătim creditul pentru un utilaj nou. Să vă zic de ăștia care vor să deschidă, deci să nu aibă nicio frică, trebuie să încerce și să fie mai perseverenți, adică să fie mai încrezători. Cum a zis că de câte ori am căzut, m-am ridicat, am zâmbit și am luat-o ca atare. Nu trebuie să permiteți la nimeni să vă omoare visele. Este visul tău și nimeni nu poate să-ți interzică.